Păi, dar ați avut o discuție mai bine. Nu vreți voi să ieșiți la un date, să fiți voi doi singuri? Vreau să mâncă ceva? Bă, o să pun peste tot, am o sucă. Am o sucă, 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 am o sucă. Astăzi, oameni buni, îi vom face un prank lui Saic și Nanei. O secundă să văd eu. Gata, n-au geamul deschis, pot să mă duc să fac asta în liniște și singur, din păcate. Nu știu dacă știți, dar pe canalul lui Pain mi-a umplut casa cu poze cu Mara. Eu după i-am făcut asta lui Saic cu poze cu Cezara, dar Saic acum e împreună cu Nana. Așa că fix asta o să-i facem, o să umplem casa cu poze cu Nana. Acum o să mă duc până la Xerox să scot pozele cu Nana și hai să ne uităm împreună, de fapt, ce poze o să scoatem, dar până găsesc pozele, nu uitați să vă abonați canalului pentru că asta mă ajută pe mine extrem de mult. Cine neapărat apăsați și butonașul de like ca să se ducă vlogul ăsta în trending, e mult spus, da? Să se ducă cât mai sus. Ok, hai să intrăm repede pe profilul Nanei. Și nu prea aș vrea să pun poze cu Nana și Sai, aș vrea să pun poze doar cu Nana. Cred că aici am găsit o poză tare, nu știu dacă o puteți vedea pe vlog, mă rog, e Nana în mașina lui Sai. Deci asta e o poză pe care 100% o să o folosim și trebuie să mai caut încă una în care nu vreau să apară Sai. Ok, Nana nu prea are poze pe profil, o să intru prin repere să văd ce găsesc. Oare găsesc vreo poză cu Nana nașpa pe undeva sau Nana când era mică? Știu că avea un cont de TikTok. A, bine, nu mă, o să folosim pasta din mașina lui. Și de la aia de pe profil o să mai luăm și poza asta pe care nu știu dacă o vedeți. Cred că o vedeți. Dacă nu așteptați să mergem să le scoatem, și revenim. Scumbie, bă, băiatule, să scoți chestii la Xerox. Să avem pozele astea. 50 de bucăți cu poza asta și stați așa să văd dacă mă descurc eu. Să vă arăt și alta. Paul, ce faci? Ține-mi un pic asta, te rog, dacă tot am dat de tine. Scoți pozele astea la Xerox, cum ai zis mai durea. Avem 50 de bucăți din poza asta și 50 de bucăți din poza asta. Ce e nașpa e că nu e până jos, dar aia nu prea contează. Ce faci? Bine, mă duc la magazin. A, păi și mi-i scoși pe mie pe ăștia doi din casă, te rog, ca să da. Pot să fac și asta? Hai să mergem la magazin prima dată. A, bine, hai că vin cu tine. Păi era tare să am și o pungă, că mă plimb cu asta în mână, zice lumea că gen a dispărut fata asta sau nu știu. Păi e un pic dubios, sincer, să mă plimb cu asta, da? Aie. Mamă, să punem prin cartier, gen, să scrie mai jos wanted. Eu aici, vin toți ăștia pe la tine. Uite, poate plecați voi la ei. Uite, ați avut o discuție mai bine. Nu vreți voi să ieșiți la un date, să fiți voi doi singuri? Ca iubiții? Voi faceți vlog cu ceva? Eu? Da. Nu. Faci vlog cu Ana cu ceva? Nu. Nu. Bă, chiar nu ne-am vorbit. Uite, îți dau telefonul, da, să exact. Verifici. De ce filmezi? Ca să am nevoie. Faci vlog de te n-ai. Nu fac. Am mai trageți voi concluzii, voi doar plecați. Mi-i scoși pe mie pe ăștia doi din casă. Da, mi-e o cafea? Hai, Băi, nu vă vine să credeți că eu azi am stat toată ziua pe capul lor. Bă, plecați. Bine, mă rog, n-am exagerat atât de mult, dar cred că un pic acolo s-au prins că vreau să filmez ceva, dar ești nu știu ce. Mi-am ascuns ghiozdanul aici pe scaun, era sub birou. Bă, stăm ghiozdanul. Și acum hai să înceapă magia, cu pozele. Ha, mă, sau un doi, bă. Hai să începem. Bă, urăsc scociu, mă. Nu, că i-am pierdut capul. Trebuie să caut capul și ăsta acum. Of. Revin după ce-l desfac. Hei, prieteni, bine v-am găsit, am desfăcut scociul. Și acum să încep să pun poze. Și prima o să o pun aici pe monitor când intră să o vadă direct. Bam! Prima pusă, mai avem 99. Bineînțeles că o să trească să pun și pe perete și pe peste tot. Bă, pereții ăștia au avut 300 de poze pe ei. Odată cu Mara, odată cu Cezara și acum cu Nana. Cine credeți că o să fie următoarea fată care o să fie pe pereții noștri? E, și nu era bine să mai fie cineva să mă ajute să pun pozele? Era, dar Nana aici, Nana și aici, Nana pe peste tot. Bă, asta e și casa mea. Teoretic mă vandalizez și pe mine. Nu, no, am pierdut capul la scoci. Băi, aș vrea să-i pun mult mai multe poze aici pe setup. O să vreau să pun poze și în dormitor și pe hol aici, unde de obicei aveam lumină, dar e stricat becul. Și și în bucătărie. Ok, ne întoarcem la setup, o să mai pun niște poze și vă dau așa un update. În spate puteți vedea cum arată situația cu setup-ul, dar nu mai țin minte dacă vouă v-am spus asta. Nici Nana nu știe de prank, ăsta o să fie un prank și pentru ea, mă rog. Bă, nu-i cel mai wow prank, ok? Dar e ceva așa de bun simț, probabil după o să păstreze pozele, nu știu ce să facă cu ele. Până atunci mă mai distrez, mă duc să mai pun din astea prin casă. Uite, o să vă mai las pe voi să vedeți cum lipesc câteva. Bă, a picat o poză. Bam, puternic. Bă, să pun poze de astea și pe setup-ul meu? Bă, o să pun peste tot, am 100. Mamă, să nu se arate cu ăla de pe pereții ăștia că o să fie rău după. Revin după ce pun mai multe. Băi, chiar nu știu câte poze am folosit până acum. Cam așa arată situația, mă rog, acolo sunt un pic mai multe. Dacă aș fi crezut că stai să singur în apartament și aș fi intrat prima dată la el după ce m-ar fi chemat și aș vedea asta, aș fi crezut că stai că e un nebun. Și sper din tot sufletul meu să vină cu cineva acasă să vadă și acea persoană cu care ar veni pe lângă Nana, gen, ceva prieten de-a lui, să-i văd și lui reacția. O să mai pun câteva pe
pe tavan și după aia ne mutăm în dormitor. Aha, deci acolo era sucul meu de portocale. Bine, sică. Bine. Să văd unde pun și eu camera asta ca să încep. Hei, prieteni, ce faceți? Bine, m-am găsit la un nou videoclip în care decorez case. Cred că aș fi un designer interior foarte bun. Pentru că, opa, am stricat scociul. Pentru că am un gust bun, adică... Bum, dormi direct cu capul la nana. Mamă, ce greșit a venit asta. Două bucăți. Mamă, fii atent, vere, că aici e scos de data trecută pe perete. Suntem clește de-a lui nana. Mamă, fiți atenți că fac o inimioară cum am făcut data trecută. Una aici, asta aici. E, nu strâmba. Am un scoci aici să nu se mai miște astea. Am rupt poza. Da, mă, da. Băi, eu nu știu dacă mă vedeți. Ce faceți? Ați mâncat azi? Stai și nana, dacă vedeți vlogul ăsta, bă, îmi pare rău că m-am urcat în patul vostru. Dar măcar sunt desculț. Băi, ce am transpirat. Nici măcar nu știu de ce m-am hanorat cu ăsta pe mine. Și încă o poză și gata. Bă, arată-mă ca o inimioară sau. Mamă, dar mai ciung de atât nu puteam să o fac. O iau un pic la galop în dreapta. Da, e ok, am încercat, m-am străduit. Hai să mai punem niște poze și pe sus pe aici. Bă, sincer, 100 de poze cred că au fost un pic cam multe. Că deja am transpirat foarte rău și nu cred că am lipit nici măcar jumate din ele. Dar, oe, bam, bam. Bun, hai să vă arăt momentan cum stăm pe aici prin cameră. Și revin când pun mai multe poze. Ca să nu vă plictisez, că știu că nu vă interesează cum o să stau eu să lipesc toate astea. Vă interesează reacția lor. Așa că termin dormitorul și revin. Mamă, ce am transpirat, băi, băi și fete, cam așa arată situația în dormitor. Poze acolo, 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 pe ușă, pe pereți, pe peste tot, pe așa. Nu știu câte poze mai am, dar dacă mai rămân multe, o să mă întorc și o să mai pun aici în dormitor. Dar până atunci o să merg să fac și în bucătărie și pe hol. Oficial am terminat setul de poze ăsta cu nana și mai am doar poze din astea. Deci zic că am pus vreo 70. Ar trebui să mă duc și la baie și pe hol, să umplu și pe acolo și după aia să așteptăm să vin acasă să le luăm reacția. Trebuie să mai punem poze în hol. Mă apuc chiar acum să fac asta. Pe ușa de la... Pe ușa de la dormitor, pe ușa de la apartament, pe toți pereții, puțin pe tavan, pe dulap și după aia în baie și gata. Mamă, cum se vede de aici în bucătărie, bă, ar mai merge câteva aici, că sunt foarte multe pe setup-ul lui. Nana, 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 nana. Mamă, câtă nana. M-a întrebat acum Paul dacă am terminat. I-am zis să-mi scrie asta doar în cazuri de urgență. Adică dacă vor să ai și nana să pleci, îi dau acum un mesaj, mai ține-i 5 minute. Bun, hai să ne grăbim repede să punem astea și să așteptăm să le luăm reacția. Gata, oameni buni, asta e ultima poză. Așa arată casa. Avem aici pe dormitor foarte multe poze cu nana. Pe hol, nu pe dormitor. Ăsta e dormitorul și aici sunt foarte multe. Hai să vă arăt. Ah, mă rog, la baie nu prea am pus multe, am pus una singură, am pus-o pe aia. Bucătăria v-am arătat-o și ăsta e living-ul. Hai să-i chemăm acasă. Stați așa că de fapt îi dau chiar acum mesaj lui Paul. Mă așteptam, sincer, să fiu. Bă, și eu mă așteptam să te aștepți. Tu știai de prank. Aceeași poză? Nu, era mai multe, doar că am terminat din greșeală. Gen, uite, mai e și asta. Ok. Mai tare, mai e pasat, e mai tare. Da, da, asta am zis și eu. Eu doar îmi imaginez, fă rog. Bă, ăsta e mai mult prank pentru Nana, că ți se l-a mai făcut odată. Păi da, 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 mi-a mai făcut odată, nu s-a așa uimic atunci ca prima oară, dar... Bă, sunt eu peste tot, dar mie mi s-ar prea tare să-l lași așa să-l vive. Bă, ce tare arată, stai că vreau să vă spun. Unde mai puteți? Am pus peste tot. Ia vezi la pat acolo, cum e patul? Cum e patul? Ce frumos ești! Inimioară. Da. Ce frumos ești! Peste tot. Bă, putem să zicem că e narcisistă, gen? Sunt peste tot! Nu ți-e pare tare? Bă, da! E super tare! Sunt peste tot! Asta e inimioară, doar că e ciungă, nu știu dacă vezi, dar pleacă un pic spre dreapta. Bă, te-a vântul când am făcut-o! Ești chiar peste tot! Baie? E și în baie, dar în baie e una. E acolo. Da, asta e. Mamă! Uite cum e aici! Uite cum e! Vreau să le lăsăm așa, mă. Și eu vreau să le lăsăm așa. Adică vreau să facem mâncare sau chestii să le lăsăm așa. Să-i apuc. Vreau să le lăsăm așa de tot. Bine. O să facem o casă nana. O să fie pictată cu fata ta, vrei? Da. Da, tu te așteptai. El a mai făcut odată. Tu. Băi, eu nu mă așteptam, dar e așa, e tare, rău. Peste tot. Ce tare. Oameni buni, dacă v-a plăcut clipul și dacă mai vreți clipuri cu squad-ul ăsta, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați la toți, follow pe Instagram și ne auzim data viitoare. Ciao!